Suntem pe profilul lui Anubis. Scopul de astăzi este să pregătim o echipă pentru clan boss Nightmare, care să facă un damage de minim aproximativ 40 de milioane. Așa, vedem ce avem pe aici. Performanța actuală s-ar rezuma undeva la 77 de milioane, punct 11, din 2 chei. Iar scopul este să o scoatem dintr-o cheie. Sunt o provocare. Să vedem ce avem pe aici. Eroi. Prima dată când intru pe profil și primul videoclip de altfel, deci începuturile sunt mai grele, vorba aia. Echipa ideal aș dori să-l folosesc pe Ezio. Ezio care stă destul de, să zicem, ok la capitolul accuracy, dar îi lipsește viteza. Deci vom avea de lucru. Așa că va fi interesant. Xenomorph. Nimeni nu stă prea bine pe aici, la cum se vede. Avem speed, nu prea avem HP la 100. Dar, uite că avem defense. Hai că ceva avem. Cum v-am spus. Putem face ceva. Putem face schimbări. Sună bine și foarte bine. Speed. Ideal ar fi speed. HP nu ne ajută. Noi vrem speed și atât. Atac la 100 nu ne ajută. Tot speed vrem. HP nu ne ajută. Mai vine și speed azi. Na, hai că nu-i prea rău. HP la 100 măcar. Măcar. Răul cel mai mic, vorba aia. Aici iarăși nu ar strica să folosim ceva ce nu avem. Din păcate, pe resursele nu par a fi de partea noastră. Dar să facem o mică probă așa cum sunt lucrurile. Să vedem ce iese. Deci, Nightmare. Avem ok, din fericire. Echipa precedentă care nu prea ține cu noi. S-ar părea că avem ceva echipe salvate pe aici. Începem cu penultima. Ezio ca și caracter de început. Pe urmă, ideal să fie chill. Poate să fie și Xenomorph. Așa. Pregătim un mic preset. Deci, ca și început, ne-am dorit să folosim Shield Break. Dar începem cu Arbiter, surprinzător și interesant. Abilitatea a doua nu folosim, pentru că nu ne ajută cu nimic. Abilitatea a treia, cu aceasta vom începe. Iar ultima abilitate o să fie prima alegere, Blade Master. Nimic. Hai, măcar cu Arbiter nu suntem prea rău. Deci începem așa, cu aceasta deschidem și să fie, poate să fie prima abilitate, nu ne deranjează. Abilitatea a doua să fie cea de-a doua. La Xenomorph nu folosim abilitatea a doua, deci o blocăm. O să începem cu prima abilitate și aceasta să fie numărul 1. Și la tine nu contează ce faci. Ezio. Abilitatea 2 o să fie prioritară. Prima alegere. Și nu strică să deschidem cu ea. Și abilitatea a doua, a treia, pardon, să fie a doua prioritate. Salvăm presetul. Prea mari nu avem. Așteptări prea mari nu avem. Vrem doar să vedem sincronizarea dintre ei și de cât accuracy ar mai fi nevoie pentru a stoarce puțin mai mult damage decât încercările precedente sau în încercările precedente. Din ce am reușit să văd pe aici, un posibil candidat destul de foarte promițător pentru a-l înlocui pe Blade Master ar fi Ninja, care are un speed relativ, hai să zic, decent pentru nivelul contului, are destul critical rate și are destul critical damage.
Accuracy iarăși strălucește. Deci pare fi promițător. Așa că urmează să facem un alt test pentru aceeași luptă. Relativ același preset, doar că de această dată o să venim cu Ninja în locul lui Blade Master. Și pentru un plus de viață, Arbiter. Deci, începutul identic, același preset, abilitatea cu numărul 2. Cel la tine nu ne interesează, la tine ne interesează să nu folosim abilitatea a doiul. Și evident să începem cu A1, prima abilitate. Pe urmă abilitatea a treia să fie prima, Ninja. Nu pare prea rău. Deci vrem să începem cu A2, care să reprezinte și prima abilitate, iar abilitatea a treia să fie a doua ca prioritate. Arbiter, același lucru, nu vrem să folosim a doua abilitate. Vrem să începem cu abilitatea a treia, cu care să deschidem jocul. Abilitatea a patra să fie de fapt prima ca și prioritate, iar abilitatea a treia să fie a doua ca prioritate. Și începem din nou. Nu ar fi deloc exclus, există o diferență între această tură și tura precedentă, sau pardon, încercarea precedentă, dar înainte de a ne pronunța, așteptăm să vedem ce se poate sau pe unde ne încadrăm. Așa, revenim la Ezio. Masterele nu sunt tocmai cele mai potrivite și mers pe, evident, n-am nevoie să depună damage în necunoștință de cauză și nici, de fapt, nu e rău, atât când nu nici bine. Bun, deci critical rate, critical damage, puțin healing, perfect, higher max HP, aici intervine egoismul din noi și mergem pe ignore defense. Așa, accuracy, accuracy, accuracy iarăși, multiplicăm tot ce se poate și restul sunt bonusuri. Mergem pe shield pentru arena sau așa, 5% șanse. Vedem ce iese. Pentru moment promițător. Relic. Mai așteptăm cu relicul. Nu avem critical damage. Critical damage ne-am dorit noi. Dar să vedem ce avem echipat pe aici. Pe aici, pe acolo. HP, nu vrem HP. Nu vrem defense. Nu vrem defense. Nu vrem defense. Vrem critical damage pe care nu-l avem. Accuracy. Speed, care speed-ul. Rezistență. Stăm cu rezistență. De ce nu la urmă urmei? 1.000.000. HP. Nu tocmai ideal, dar s-ar putea să meargă. Atac. Nu avem atac suficient. Să vedem ce avem pe aici. Nici tu n-ai primit atac. HP. Nimeni nu primește atac pe aici. În fine. Să vedem ce găsim pe aici. Inclusiv echipate. Speed. Ronda are speed bun. Evident vrem destul critical rate, destul critical damage. Speed, destul speed evident. Dar mai avem un defense de aplicat pe acolo. Așa că o să mergem pe echipamente echipate
No accuracy. Perception. Cam asta ne interesează la moment. Perception. Așa. Să vedem. Și uite acolo. Ne-am găsit și primul candidat. Critical rate avem mai mult din toate, de fapt. Acesta rămâne. Critical rate 20, accuracy, critical damage și attack. Avem din toate. Perfect. Nu ne ajută. Critical rate nu ne ajută. Avem ce ne trebuie acolo. Să vedem, am shield la scut. Speed cu speed-ul cumva ne-ar ajuta. Critical rate iarăși. Deci stăm bine cu scutul. Bă, nu și aia ce are. Atac la 100. Aia nu ne mai interesează pentru că nu ne ajută. Deci acestea 3 sunt luate în vizor. Ne interesa un critical damage. Dacă avem. Dacă nu avem, îl căutăm în altă parte. Critical damage 52. Critical damage cu crit rate. Promițător. Numai că nu prea este cum ne-am dorit noi. Deci cel mai probabil acesta. Ca și probă, aici avem atac la 100 cu critical rate, ceea ce ne interesează. Și acum speed. Speed cu critical damage. Avem și critical rate acolo, dar nu ne interesează. Și avem la ninja. Dar de la ninja nu putem să furăm. 100% cu 209% cu accuracy-ul rămâne acolo unde era, 277. 206 speed, mare diferență. Bun, revenind. Cred că rămânem așa cum suntem, pentru un moment cel puțin. Sperăm să reușim până la 12. Nu trece nimic, rămânem acolo. Bun. Relic, accuracy, HP. Aparent avem potențial să lovim, deci o să mergem pe echipate și furăm pentru ninja ceva cu critical damage, evident. Avem variante de critical damage, folosim critical damage. Cu cât mai mult critical damage, cu atât mai bine. Perfect. Deocamdată arată bine. Așa. Ezio Xenomorph. Avem ceva pentru tine? Nu avem nimic. E ok. Ezio, avem ce avem. Pentru tine iarăși avem ce avem. Street avem ce avem. Și ninja avem iarăși ce avem. Nu-i tocmai ideal. Dar să vedem ce altceva avem. Aici nu sunt mari diferențe. Relic la 9, relic la 12. Relic la 9. Relic la 12. Și uite, aici avem nevoie de atenție. Upgrade. Resurse avem, deci nu avem scuze să nu le creștem. Bun, revenind, ar mai trebui crescut măcar o dată pentru un plus de rezistență și de HP
și de defensă care să ne asigure puțin mai mult supraviețuirea. Deci, așa, nu tu, în tine investim, te ducem cu un nivel mai sus, așa, și mai avem nevoie de un echipament pe care să-l promovăm iarăși. Uite așa, acesta pe care nu-l folosim oricum, la 3, așa, și acum upgrade, avem 2 la 3 și putem urca până la 9, deci 53 defense. Nu e mult, nu e puțin, dar o să conteze. Bun, revenind la același test, aceeași luptă, Nightmare. Se presupune că ar trebui să trecem de 40, așa, relativ încet și ușor. Dar destul de sigur. Să vedem ce am făcut. La cum se poate vedea, ne apropiem încet de limita echipei, ca să zic așa. La capitolul damage nu ne-am descurcat extraordinar și probabil din următoarele câteva lovituri se va termina cu echipa. Iar am revenit înapoi pe profil. La cum se poate observa, am o singură cheie și nu prea îmi permit să o pierd sau să o risipesc. Deci suntem din nou aici pentru alte teste. Relic. Damage. Nu știu în care măsură mă interesează damage-ul, dar nici cu accuracy nu stăm prea rău. Rezistență. Nu e neapărat ceva ce m-ar interesa. HP. Și oferim un plus de HP, pierdem atac, echipate, ce avem? Avem ceva. Pierdem mai atac, doar atac, să nu pierdem. Apărare, nu vrem apărare. Critical damage. Mă deranjează, dar dacă stăm să ne gândim și la Ultra Nightmare, cumva vrând nevrând o să trebuiască schimbat. Pentru că altminteri nu facem față. Și o să folosim așa de aici. Accuracy. Michelangelo, tu n-ai nevoie de accuracy. Dar în schimb noi avem aici. Și de puțin mai multă supraviețuire. Hai să zicem că momentan suntem unde trebuie cu Alien. Ezio nu are nimic. Rezistență avem. Nu avem speed, deci la tine trebuie să modificăm destule. Atac și atac și atac, de aia nu avem speed. Din contră, pe tine te vrem rapid și foarte rapid. Master. Suntem tot pe profilul lui Anubis. Urmează partele finală acestui videoclip. Urmează un ultim test. Clan Boss. Nightmare. Scopul ar fi 40 de milioane. Iar acum să vedem ce iese. Ar trebui să fie undeva între 45 și 50. Spirit Affinity 47. Ideal. Perfect chiar. Ar trebui să avem parte de un rezultat favorabil, sau poate puțin spus favorabil. Oricum ar trebui să trecem de 40 de milioane cu ceva. Aș îndrăzni să presupun cu în jur de 5 milioane. Așa, suntem pe partea de finală a acestui videoclip. Urmează, ca să zic așa, ultimele probe.
ar trebui să le trecem cu brio. Spre exemplu, ar trebui să trecem cu brio de 40 de milioane la Spirit Affinity și la celelalte de altfel. Și urmează acest ultim test